Bună, dragilor! Astăzi am să gătesc o ciorbă de pui cu legume și arpacaș. Da, arpacaș, care este mai gustos decât orezul, dacă îl pui în ciorbă. Am aici un pui, carne de pui, doi morcovi, arpacașul, care am să-l spăl. Am pus cam vreo 3 sferturi de cană, țelină, ceapă, pătrunjel. Aici am un pic de zeamă de lămâie, să cresc un pic ciorba. Și condimentele am chimen, curcuma, coriandru și sare și câțiva căței de usturoi. Am pus un pic de ulei în oală, l-am încins la foc mic și am să pun mai întâi morcovul. Țelina. Și condimentele. Am să le las să se călească vreo 5 minute. Țin să menționez că eu nu prăjesc ceapa, pentru că ceapa are un gust oribil prăjită în ciorbă. Eu am să pun ceapa când voi pune carnea la fiert. După ce s-a călit un pic legumele, am să pun carnea. Și o voi căli și pe aceasta puțin cu legumele, până schimbă un pic culoarea. Chimenul și coriandru miroase foarte bine. Acestea combinate cu lămâie în mâncare este foarte gustos. Peste carne, după ce și-a pierdut culoarea aceea roz de pe ea, am să pun arpacașul. Și apă cât cuprinde. Acum, pentru că am pus apa la fiert, am să pun și ceapa. Să fiarbă toate împreună. Am să o dau la foc mic pentru că vreau ca să, când se formează spuma, să o pot lua de pe suprafață pentru că nu vreau spumă în ciorbă. Ciorba a început să fiarbă și scoate spuma la suprafață. În acest timp am să iau cât se poate spuma din oală. Îmi place culoarea care o dă de la turmeric și de la morcovul prăjit. Ciorba este gata. Am terminat de fiert. Eu am mai pus un pic de apă pentru că scăzuse prea mult și apoi am condimentat cu sare și piper. Oricum, consistența ei trebuie să fie un pic mai groasă. Nu este la fel ca ciorbele noastre obișnuite. În stadiul ăsta puteți scoate carnea, să o tăiați și apoi o puneți înapoi în oală. Eu am să o las așa. Am cerere specială să nu tai carnea.
și voi pune pătrunjel. Îmi place să-l pun la sfârșit pentru a-și menține prospețimea și mirosul. Așa arată ciorba de pui cu arpacaș. Arpacașul este foarte bun. Are multe fibre și te ajută și la slăbit. Uitam să pun sucul de lămâie. Îl pun aici. Și cam o lingură de usturoi. Las la infuzat. Pentru gust. Iaca. Ce bine arată ciorba cu arpacaș. Am terminat cu ciorba de arpacaș. Arată delicios. E plină de fibre și gust.